Hop. Give it to me. Hop. Da. Ia pune. Hei, hei, hei. Hei, hei. Da. Și e, mă? Și e, mă? Hopa! Și Matei? Hai și Matei? Hai, Matei? Sorry, Alan. This is what you get to do. Hopa! Hai, de la mama. Mai vrei? Hei, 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 hei. Hai, și Matei? Hopa! Gata! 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 Hop! Gata! Mai vrei? Am amintit eu. Unde-i Matei? Unde-i Matei? Unde-i Matei? Unde-i Matei? Și e, mă? Unde pleci? Unde pleci? Alo, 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 alo. Măi. Deci cu el joaca asta nu se termină niciodată. Gata. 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 Hai să strângem pătura, da? Gata, uite. Gata. Nu mai, gata, gata, gata. Hai. Nați, nați, nați. Gata. Răscuplin. Pare că de Iști, iști. Ce are mă acolo? Buric? Unde-i buricul? Hop, hop. Vei, vei. Matei, Matei. Hai pupu pe Emma. Hai dai pupiul Emma. Hai dă pupiul Emma. Și lui mama, a dă pupiul mama. A dă pupiul mama. Hai seama. Iști. Ha, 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 ha. Auzi? Ia mai vine babi, eu pe față ca să mi-am mai dă jos. Gata. Acum chiar că e gata. Păi pa lui tata. Păi pa lui tata. Pa, pa, pa. Pa.